Salutare! În videoul de astăzi o să fac un truc cu cărți și după 10.000 de vizualizări o să postez și tutorialul. Haideți să vedem. Bun, după cum am spus în clipul de astăzi o să transform cele 4 dame în cei 4 ași și după 10.000 de vizualizări o să vin și cu tutorial. Bun? Deci ai 1, 2, 3, da? 3 și cu asta 4, 3 lăsăm pe masă și dama asta, dacă o luăm și scuturăm, să o transform în asul de inimă roșie, iar cele 3 dame de jos s-au transformat în 4 ași. La 10.000 de vizualizări revin cu tutorial.